undița și putem colindeța. De mi da, de nu mi da, la anul iar te-oi colinda. Și-am plecat să colindăm, Măruț mărgăritar, și-am plecat să colindăm, pe la uși de boieri mari, măruț mărgăritar, pe la uși de boieri mari. Dar boierii nu s-acasă, Măruț mărgăritar, dar boierii nu s-acasă. Au plecat la vânătoare, măruț mărgăritar, s-au plecat la vânătoare. Și-au vânat un iepuraș, Măruț mărgăritar, și-au vânat un iepuraș, să facă din grana lui măruț mărgăritar, veșmânt frumos Domnului. Să facă din grana lui măruț mărgăritar, veșmânt frumos Domnului. Sculați, boieri mari, aile floare de măr, sculați voi români plugari. Veste bună v-am adus, aile floare de măr, că astăzi s-a născut Iisus. O Iisus adevărat, haide floare de măr, în este de voi culca. Și-am adus la voi în tindă, haide floare de măr, anul nou într-o colindă. Și-un pruncuț mândulăit, haide floare de măr, de la răsărit venit. Noi vă zicem să trăiți, haide floare de măr, într-un mulți ani fericiți, haide floare de măr, și ai lui Iisus să fiți. Acum, trei păstori, toți, da? Trei păstori se întâlniră, Trei păstori se întâlniră, raza soarelui, floarea soarelui, și așa se sfătuiră. haideți, fraților, să mergem, Haideți, fraților, să mergem, raza soarelui, floarea soarelui, floricele, să culegem și să facem o cunună și să facem o cunună. Raza soarelui, floarea soarelui, să împletim cu voie bună și s-o ducem lui Hristos și să ducem lui Hristos. Raza soarelui, floarea soarelui, să ne fie de folos, nouă și la neamul nostru, nouă și la neamul nostru. Raza soarelui, floarea soarelui, de nașterea lui Hristos. Bravo! Da. Frumos.
Dă-ne, Doamne, de Crăciun, face pe pământ, să avem un an mai bun și lumină în gând. Și am ajuns cu Colinda în capătul satului, unde e baba aceea care nu a deschis poarta și somnuroasă, ea s-a culcat mai devreme, da? De care vorbeam. Și noi îi batem în geam și cum e Colinda? Hai să ne reamintim, da? Măcar strofele pe care am învățat. Scoală babă din pătuțu florile galbe și ne dă un colăcuțu. Că și mama ar fi făcut cu florile galbe, să-mi dădea să nu aputu. Făină n-a fost la moară, florile galbe, morarul vedea să moară. Morarul vedea să moară, florile galbe, buiaga sub soară. Morărița stă nu cerne, florile galbe, se uită la el cum geme. Șucuri verde de mătasă, florile galbe, o bozâne gazdă în casă. Că ne-o nici și ne-o plouat cu florile galbe și toți câinii ne-o lătrat. Și toți câinii ne-o lătrat cu florile galbe și colaci ne-am căpătat. Așa încet o învățați. Împreună o cântăm. Bun. Cine mai? Acum ziceți voi o Colinda care știu ei. Hai că ne gândim că ăsta e spectacolul de diseară, da? De scenă. Zi! Zi, ce vrei să zici? Zi! O cântați acum, da? Steaua sub răsare. Hai să ne Domnul să ne cer. Nu, și Domnul care noi. Domnul să ne cer.